Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Deci prindem și 2 zile din august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragilor, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți și vă exprimați sprijinul prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase și gesturilor voastre de apreciere, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți singuri, e un semn. E un semn. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la sfârșitul acestei lecturi voi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Bun, dragii mei, să știți că nimic nu este întâmplător. O să vedem ce ne spune tarotul pentru cei singuri, dar se pare că ceva important se va întâmpla acolo. O să vedem. Deocamdată, haideți să vedem ce energie, ce este important de știut pentru voi în această ultimă săptămână de iulie. Și avem aici fidelitate și haină militară, un personaj militar. Foarte interesant. Bun, hai să le dezbatem un pic, zic. Cred că cineva este dispus să aștepte. Nu știu, dar tind să cred că sunteți voi. De ce? Pentru că aici putem vorbi și de o joasă autoestimă. Iar în general, Zodia Pești are tendința asta de a face pe plac celorlalți. De multe ori nu prea vă mai gândiți așa tare la voi. Și asta înseamnă o proastă autoestimă sau joasă, o părere de sine foarte joasă. Pe de altă parte, ne poate vorbi de dependență. Acum, nu știu dacă voi sau altcineva, aici poate indica și o așteptare. E ca și cum ai zice, aștept pe cineva, dar am un anumit motiv. Militarul, în această situație, vorbește de o persoană care încearcă oarecum, o persoană destul de mândră, putem vorbi la propriu, de militari, pompieri, medici, polițiști, în general persoanele care poartă o anumită uniformă. Acum, ce vreau să vă spun? Aceste două cărți nu ne prezintă că lucrurile vor fi pozitive sau negative. De ce? Pentru că ambele sunt neutre. Asta va depinde. Sunteți a treia zodie, am avut, dacă nu mă înșel, cred că la Capricorn și la Scorpion. Sper să nu mă înșel. Dar este o energie neutră, va depinde foarte mult de voi, de cum veți gândi voi, cum veți acționa, cum veți așeza voi lucrurile cu această energie. De ce spun acest lucru? Pentru că, de exemplu aici, vorbim de loialitate, dar putem vorbi și de dependență, de fidelitate, dar putem vorbi și de un soi de, știi, eu aștept. Dar aștept de ce aștept? Am un motiv. Un motiv anume. De asta zic că poate să aibă și această... E o energie, cum v-am mai spus, neutră. Va depinde foarte mult de voi. Ce este foarte interesant vis-a-vis de această carte? Că îmi poate vorbi de o persoană severă, o persoană dominantă, că e un șef, e cineva cu o mână de fier. Poate să fie, nu știu, cineva care are un rol important în viața voastră. De ce râd? Pentru că mi-a venit în cap acum vreo soacră
vreun socru, nu știu, cineva care are un soi de autoritate, care are o mână de fier, care de obicei pune ordine, disciplină. Da? Acum, eu spune că energia descrie mai degrabă un context și un tip de comportament decât neapărat o direcție. Pe de altă parte, săptămâna asta eu aș spune că vă pune pe voi în situația să demonstrați cât de consecvenți sunteți față ori de un angajament, ori față de o persoană sau față de un obiectiv. În același timp, cum am mai spus, poate reprezenta o altă persoană și atunci combinația poate arăta că voi veți interacționa cu cineva foarte disciplinat, foarte autoritar sau foarte rezervat sau cu cineva care, nu știu, își respectă foarte strict anumite responsabilități. Dacă voi vă regăsiți, de exemplu, în postura asta militarului, atunci probabil că ar fi momentul ca voi să îmbinați sensibilitatea cu disciplina. Adică nu este suficient doar să aveți intenții bune. Este nevoie de consecvență și să și acționați, să faceți ceva concret. Poate să fie și acest lucru. La voi să știți că liberul arbitru va cântări foarte mult în această săptămână. Pentru că voi aveți anumite calități, dar sunt și anumite contexte în jurul vostru. Așa că modul în care voi vă folosiți de aceste contexte, de aceste situații, va influența practic direcția în această săptămână. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, să vedem dacă ne luminează un pic. Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 27 iulie până pe 2 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Ei, și avem un 3 de spade, diavolul, as de bâte, nebunul. Să știți că două arcane, lucruri destul de importante, mai ales pe partea banilor și pentru cei singuri. Haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Pești, 3-ul de spade. Clarificăm 3-ul de spade, te rog. E ceva aici care nu prea vă convine vouă, dar voi oricum sunteți destul de sensibile așa. Cred că este partea cea mai vulnerabilă a voastră. Hai, nu cred. Să știți că s-ar putea ca munca să aibă legătură clar cu banii în această săptămână. Nu că nu asta ar trebui să fie, dar de multe ori se întâmplă, nu? Banii să mai vină și din alte părți. La voi să știți că chiar va avea o legătură. Iar partea asta a profesiei, a banilor, este destul de tensionată, să spunem așa, în această săptămână. Clarificăm nebunul. Și surpriza săptămânii. Acum, dragilor, indiferent ce ne transmit cărțile, și nu doar acum, în general, eu vă spun lucrul ăsta de o grămadă de timp. Un lucru și un aspect important pe care vreau să-l rețineți. Că indiferent de ce energii prezintă, și nu doar cărțile de tarot, ci și cele de Lenormand sau cele, uite, de Sibila Italiana sau cele de oracol, cărțile decât prezintă aceste energii, nu vă condamnă, nu vă obligă. Așa cum bine am văzut, încă din energiile principale, lucrurile depind foarte mult de noi.
de ce facem noi cu aceste energii, de cum acționăm noi în funcție de informațiile pe care le primim. Pentru că energiile de aia sunt energii, se schimbă. Da? Până și vremea, nu? Cât să mai dureze și căldura asta de m-a zăpăcit? Știu că la un moment dat se va termina. Pentru că totul merge ciclic. Și am închis paranteza. Trecem la treabă. Haideți să vedem. Ce este interesant pe partea asta a muncii, că acest 3 de spade de unde pleacă? De la arcanul major diavolul. Nu știu dacă zodia Capricorn vă spune ceva. Și apropo de zodie, avem Capricorn și Vărsător deocamdată. Bun, dragilor, haideți să vedem. E clar, cu 3-ul de spade, pe plan profesional, eu aș zice că mai degrabă e o dezamăgire, e o tensiune, o ruptură sau un adevăr care doare. De unde provine? Păi de aici provine. Acesta este rădăcina, ca să spunem. Ori că voi v-ați atașat foarte tare, poate de un anumit loc de muncă, de anumite persoane, sau s-au produs aici niște presiuni, a existat un mediu destul de toxic, de manipulări, de sentiment că poate, sau voi ați avut sentimentul că sunteți prinși într-o situație din care parcă nu vedeați cumva ieșirea. Iar toate astea duc la acest 3 de spade. Dar să știți că acest 3 de spade nu trebuie văzut neapărat doar ca o energie negativă. De ce? Pentru că de fapt e modul, calea aia cea mai nenorocită și cea mai grea, în care voi puteți să ajungeți în punctul de a conștientiza că e ceva putred, că situația asta nu îți mai face bine, că e un mediu toxic, că e un mediu tensionat, că e un coleg dificil, că e un șef prea autoritar sau chiar un mod de lucru care pe voi vă consumă mai mult decât vă ajută sau nu vă aduce mai mult, vă face rău decât beneficii. Pe de altă parte, să știți că diavolul în această situație poate reprezenta și teama de schimbare. Iar în cazul ăsta, 3-ul de spade vine exact în momentul în care tu nu mai poți să ignori de fapt care e realitatea. Chiar dacă doare. Acum, luând-o, cel puțin la nivel spiritual, faptul că tu conștientizezi, e adevărat, dureros, că lucrurile nu mai pot merge așa, este de fapt primul pas ca să te și eliberezi. Așa că eu n-aș pune accentul neapărat pe suferință, pe durere, cât pun accentul pe mesajul cumva din spatele acestui lucru. Că există într-adevăr ceva în plan profesional care cere să fie privit cu mai multă sinceritate. Iar dacă voi cumva veți continua, cel puțin mie asta îmi spun cărțile, veți continua să rămâneți într-o situație care vă limitează, care vă consumă, dezamăgirea este inevitabilă. Dar dacă veți înțelege cauza care provoacă toate aceste lucruri, voi deja puteți începe, domne, pun piciorul în prag și schimb direcția. Fac ceva. Și ideea că 3-ul de spade provine în mod direct, fără niciun alt intermediar din arcanul major, diavolul, asta îmi spune că există o cauză principală și nu neapărat mai mulți factori. Da? Adică este o problemă de fond, e ceva nesănătos aici, e o presiune, e o situație care trebuie confruntată și nu evitată. Este într-adevăr o combinație foarte provocatoare. Pe de altă parte, vedem la bani, culmea, la bani avem diavolul, care de unde provine? De la un 4 de spade. În această situație, de asta spun că ele cumva cred că se corelează într-un fel sau altul, au o legătură subtilă, dacă nu chiar pe față. Pe partea banilor,
În acest caz, diavolul este rezultatul, să spunem așa, da? Și el ne vorbește despre ori atașamentul față de bani sau cheltuieli care sunt greu de controlat sau datorii sau presiuni financiare sau dependența de un anumit venit sau de o anumită situație materială. De unde provin? De la un 4 de spade. El este cauza, ca să spunem așa. Ce indică? A fost o perioadă de stagnare, a fost o perioadă de așteptare, o perioadă de pauză sau lucrurile nu prea s-au mișcat pe terenul ăsta financiar. Este adevărat, în această săptămână voi să resimțiți o presiune financiară tocmai pentru că lucrurile nu se mișcă în ritmul în care voi v-ați dori. E posibil să apară poate o întârziere, o perioadă de așteptare, lipsa unor rezultate care vă poate face pe voi, din punctul ăsta de vedere financiar, să vă simțiți un pic blocați. În afară de acest lucru, mai putem vorbi de o nuanță. Cum 4 de spade este o carte destul de pasivă, iar diavolul este o energie care te ține prins, eu aș spune că voi, cu cât amânați mai mult o decizie financiară sau o schimbare necesară în felul în care voi coordonați banul, cu atât senzația asta de blocaj poate să devină mai puternică. Pe de altă parte, haideți să nu vedem decât partea rea sau partea negativă, pentru că există și o interpretare pozitivă. 4 de spade poate indica prudență, iar în acest caz diavolul devine avertizor, ca să spunem așa, pentru că de multe ori nevoia asta de siguranță sau teama de a nu pierde niște bani să nu vă împiedice, de fapt, să luați deciziile cele mai potrivite. Da? Așa că și în această situație eu văd mai mult, eu nu văd neapărat o pierdere de bani, ci mai degrabă un sentiment de constrângere, de blocaj. Așa că e posibil, dragilor, voi să simțiți că sunteți oarecum limitați de o anumită situație financiară și că cheia cumva care vă scoate din această stare de blocaj este ca voi să identificați ce vă ține pe loc și, în general, să nu lăsați teama, să nu lăsați un anumit atașament să vă dicteze alegerile. De asta am spus că nu e întâmplător și că cumva aceste lucruri au legătură atât pe parte profesională cât și financiară. Vedeți cum se corelează cu aceste energii? Cu ideea asta că e neutru, dar depinde foarte mult de cum voi acționați. Pe partea asta a relației, aici avem un as de bâte provenit dintr-un 6 de cupe și împăratul, zodia Berbec. Aici văd o legătură cu, nu știu dacă e vorba de niște nostalgii, dar el are ceva legătură cu trecutul vostru, sentimental, poate chiar ca cuplu. La voi, dragilor, aș spune că acest as de bâte ne vorbește cumva despre un nou început, despre o reaprindere a pasiunii, entuziasm, dorință de a construi ceva nou împreună. De ce spun acest lucru? Așa cum am mai zis, 6 de cupe aduce o familiaritate, da? Ceva care s-a petrecut cu mult timp în urmă, amintiri frumoase, apropiere emoțională și posibil ca partenerii voștri să fiți împreună de destul de multă vreme. Pe lângă acest lucru, împăratul poate să reprezinte partenerii voștri dacă au legătură în mod direct cu zodia Berbec, nu e obligatoriu, dar împăratul ne vorbește de stabilitate, maturitate, dorința de a construi ceva foarte solid și tocmai aceste energii duc la acest as de bâte. Așa că în relație, dragilor, dacă nu vă merge prea rost, să spunem așa, pe partea asta a banilor, a profesiei, totuși cu dragostea
e bine, sunteți stabili. De ce? Pentru că, pe lângă faptul că există șansa unui nou început, mult mai stabil, să știți că nu este ceva de moment, ci este o energie care chiar are potențial să se transforme în ceva și mai durabil. În același timp, există o bază emoțională, există deja o legătură afectivă între voi. Unul dintre voi cu împăratul caută poate mai multă maturitate, caută mai multă siguranță, dar indiferent cum, din această combinație de fapt se naște acest as de bâte, adică aveți acest impuls nou. Da? Mai ales dacă relația poate a traversat așa o perioadă mai rece, să spunem, că se reaprinde flacăra dintre voi. Da? După o etapă așa mai statică, apare cumva din nou dorința de apropiere. Și aici mai vreau să fac o mică paranteză. Asul de bâte, mai ales pe partea asta sentimentală, arată o chimie foarte puternică între voi, foarte multă pasiune, foarte multă senzualitate. Să vă simțiți așa mult mai atrași decât în mod normal de către celălalt. Acum, cei care sunteți singurei, avem nebunul, de unde vine el? De la un 9 de bâte. Dragilor, la voi se pare că voi sunteți pregătiți pentru o nouă relație sau pentru cel puțin inițierea, căutarea unei noi relații. De unde provine de la acest 9 de bâte? 9 de bâte în situația asta îmi vorbește de foarte multă prudență. De ce? Pentru că ați avut niște experiențe care au lăsat niște urme și sunteți, poate nu aveți așa foarte mult, sau ați traversat o perioadă în care erați destul de neîncrezători sau aveați tendința mereu să stați cu garda sus. Nu mă implic prea tare, dacă o să mă doară, dacă nu o să fie bine. Așa că după această perioadă în care voi ați fost foarte, foarte precauți sau chiar unii dintre voi posibil să vă fi încercat și anumite dezamăgiri pe planul ăsta sentimental, brusc apare dorința de ceva nou. Așa că sunt cumva energii în contrast, alb și negru, ca să spunem așa. De ce? Dacă până acum ați spus, dom'le, mai bine mă protejez. De ce? Pentru că am fost rănit înainte și eu nu mai vreau să trec prin ce am trecut. Nebunul ce spune? Dom'le, totuși merit, să mai îmi dau o șansă în viața asta. Să fac ceva și pentru inima mea. E ca și cum voi vă luați inima în dinți și spuneți, gata, nu vreau ca trecutul să-mi decidă viitor. Pe de altă parte, acest nebun, să știți, nu știu zodia vărsător dacă vă spune ceva, poate aveți legătură directă pe lună, Venus sau chiar ascendentul în vărsător, atât mai mult, nu e obligatoriu, dar nebunul nu înseamnă neapărat că începi imediat o relație. Uneori înseamnă că voi vă schimbați complet atitudinea vis-a-vis de partea asta sentimentală față de iubire. Adică devineți mai deschiși, așa, mai curioși, mai dispuși. Doamne, vreau să cunosc și oameni noi. Iar această combinație eu aș vedea-o mai degrabă ca pe o eliberare, pentru că după o persoană care mereu a stat în apărare așa și foarte prudenți, în sfârșit apare curajul ăsta de a face un pas înainte și de a privi partea asta emoțional-sentimentală a vieții și cu alți ochi. Așa că nebunul eu îl văd ca pe o încurajare să lăsați în urmă orice teamă, orice frică și să vă permiteți până la urmă să vă mai uitați și către un posibil viitor amoros. Surpriza săptămânii o aduce un rege de bâte, de unde vine el? De la un 6 de spade. Zodii de foc avem aici, berbec, leu sau săgetător. Dragilor, nu știu dacă în viața voastră va aduce o persoană mai hotărâtă, cu inițiativă, sau poate voi chiar aveți, nu știu, pe ascendent cât o zodie de foc. Cert este că surpriza săptămânii pentru voi va aduce curaj, va aduce încredere, va aduce hotărâre, inițiativă. De unde provine? De la 6 de spade, care ne vorbește de depășirea unor perioade dificile, de lăsarea în urmă a unui conflict
a unor perioade destul de complicate pe care a trebuit să le traversați și șasele de spade de fapt arată perioada de tranziție, ca și cum această perioadă de tranziție se termină și în sfârșit lucrurile capătă noi valențe mai benefice pentru voi. Da? Cumva trecerea asta către o etapă mai liniștită. Acum, ori surpriza asta frumoasă vine prin intermediul unei persoane care are un rol important în viața voastră, este cineva care chiar știe ce vrea de la viață și care e posibil să aibă și inițiativă și să apară exact după o perioadă destul de tensionată și cumva lucrurile parcă încep să se mai liniștească. Sau puteți fi, cum am mai spus, chiar voi să reprezentați acest rege de bâte. Adică, ce înseamnă asta? Că după o perioadă de incertitudine sau de blocaj, voi vă recăpătați încrederea în voi și deveniți mult mai hotărâți. Adică nu mai sunteți ezitanți, începeți să acționați, începeți să vă asumați drumul, direcția pe care voi vreți să mergeți. E ca și cum mai zice, în sfârșit am ieșit din furtună, acum e momentul să cam preiau controlul și să merg înainte cu mai multă încredere. Haideți să vedem și ce mesaj are oracolul Șoaptele Oceanului pentru voi, dragii mei din Pești, în săptămâna 27 iulie și 2 august. Uf, ce nu-mi place când se grupează așa. Ia să vedem. Opa! Ia uite că era să o și pierd. Să vedem. Nu știu dacă cifrele 1, 4, 5, 41 vă spun ceva. Ce ne spune acest mesaj? Spune așa, să transmiți cu claritate ceea ce tu ai de spus. Ce înseamnă asta? Reflectează asupra modului în care comunici atât cu ceilalți, dar și cu tine însuți. Asigură-te că îți exprimi gândurile și sentimentele din inimă cu respect și cu sinceritate. De fapt, ce ne spune acest mesaj? Eu aș zice că pune accentul pe calitatea comunicării și pe felul în care voi o faceți. Pentru că nu spune doar vorbește, comunică, ci spune fii autentic în ceea ce transmiți. Pentru că uneori problema nu este lipsa comunicării, ci faptul cum o facem. Da? Sau faptul că nu spunem exact ceea ce simțim. Sau că presupunem că ceilalți ar trebui să ne înțeleagă fără ca noi să dăm prea multe explicații. Da? Sunt niște mici nuanțe aici. Asta ce înseamnă? Că voi, înainte de a-i face pe ceilalți să vă înțeleagă, este foarte important ca voi înșivă să fiți clari cu propriile voastre gânduri, cu propriile voastre emoții. Eu aș spune că nu este neapărat un îndemn, Dom'le, spune orice, oricum, ci mai degrabă folosește comunicarea sinceră, respectuoasă, fără măști, fără teamă, de a-ți exprima ceea ce până la urmă simți cu adevărat. Și cred că un lucru, cel mai important lucru, și ar fi că cuvintele, să știți, au puterea de a apropia sau de a îndepărta oamenii. Așa că depinde foarte mult ce alegeți, felul în care alegeți să comunicați cu ceilalți, cât de sincer, cât de respectuos, cât de autentic este, poate schimba relații, poate schimba situații importante din viața voastră, așa că cu cât ele sunt făcut cât mai autentic, cu atât șansele sunt mai mari ca voi să evoluați până la urmă în direcția dorită. Și aici vreau să fac o mică paranteză. De ce? Pentru că se leagă foarte mult de luna august. Așa că cei care n-ați urmărit lecturile mele generale pe august, chiar vă sugerez
să le vedeți, pentru că, într-adevăr, are foarte mare legătură cu ideea asta de a fi autentic, de a fi original. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult pentru faptul că mi-ați fost alături la această lectură. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, liniștea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.